o să dau 20 de euro unei persoane abonate. Astăzi începem un nou challenge. Probabil, dacă încă nu s-a observat, vă zic eu. Am zăbit un pic. Am avut 125 de kilograme când m-am apucat să fac content pe YouTube și a trecut o perioadă destul de mare de când am început să filmez primele clipuri. Undeva la aproximativ 2 luni. Și o să vă lase Bogdan câteva cadre, nu știu în ce parte să mă dau și dacă am făcut suficient loc, dar o să vă lase câteva cadre cu mine în perioada aia când am avut burtica mai mare de atât. Dar mi-a venit o idee, a venit și lumina, așa că vă zic. Vreau să facem un challenge în care slăbesc până la 90 de kg. Zic 90 de kg pentru că acolo cred că ar fi media perfectă pentru mine. Mai avem de slăbit undeva la, nici nu știu, dacă am 112, hai să facem o matematică rapidă, 105 cu încă 17 kg. Săptămânal mi-am propus să slăbesc 1 kg ca să facem totul cât mai rapid, ca în vară să fim și noi băieți frumoși. Pe scurt, 1 kg pe săptămână. Ăsta este challenge-ul în care vreau să intru și de-aia clipul ăsta va fi structurat doar pe tema asta și va fi un clip foarte scurt. Săptămânal, dacă nu reușesc să slăbesc acest kilogram, o să dau 20 de euro unei persoane abonate. Lucru care ar fi bine să te abonezi chiar acum pentru că nu știu dacă o să reușesc, dar m-ar ajuta foarte mult să intru în challenge-ul ăsta cu voi. Nu vă rețin foarte mult cu clipul pentru că este un info video și vreau să fie foarte scurt, structurat doar pe tema de slăbit. Acum am slăbit deja de la 125, cum am zis mai devreme, am 112 și challenge-ul continuă. Pe scurt, de luni până vineri o să postăm pe TikTok ce mâncăm, ce ne antrenăm, alergăm, mergem la muncă, facem de toate pe TikTok, iar duminica va apărea clipul cu rezultatul final al săptămânii. Rezultat care o să dovedească dacă am reușit să slăbesc acel kilogram și în funcție de cât am slăbit, atât de mult trebuie să dau bani. De exemplu, dacă am slăbit 1 kg, eu nu trebuie să pun nimic. Dar dacă am slăbit 800 de grame, trebuie să dau măcar 10 euro sau 5 euro unei persoane abonate. Banii se vor da pe Revolut, deci cel mai probabil majoritatea persoanelor au Revolut. Abonează-te la canal ca să-i primești tu dacă ești norocos, pentru că avem o comunitate mică și fiind comunitatea mică sunt mai multe șanse să iei tu. Dacă slăbesc doar 200 de grame, de exemplu, o să dau suma întreagă, 20 de euro, pentru că înseamnă că nu m-am ținut de treabă. Dacă slăbesc 1 kg, asta înseamnă că nu trebuie să dau nimic și lucrurile vor merge până slăbesc. Dacă nu, îmi pare rău și o să mă aleg doar cu abonații și cu banii dați. Deci lucrurile sunt simple. Trebuie să te abonezi la canal, să dai like clipurilor și să ai un cont de Revolut. Nu uitați să vă abonați la canal, să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificare de fiecare dată când postez și un like m-ar ajuta foarte mult. Până data viitoare, uitați-vă la altcineva. Pa!